Salut, bună, bună ziua, bună seara, numele meu este Rob Toma, sunt astrolog și artist muzical și în cadrul acestui videoclip am revenit pentru horoscopul anului 2024, pentru Zodia, Luna sau Ascendentul în semnul Capricornului. O revenire târzie, astfel că mai mult mă voi focusa îndeosebi pe aturile pe care voi le aveți și mai ales pe a doua jumătate a anului, care este foarte importantă, pentru simplul fapt că, na... Ce să, nonconformismul la putere, adică dacă pun horoscopul anului 2024 în iunie, este clar. Dar nicio problemă, sper să-l primiți cu bucurie și na, în 2025 nu se va mai întâmpla acest lucru, doar că de anul acesta, încă din primele luni ale anului, m-am pus așa la punct cu YouTube-ul, cu consultațiile, cu organizarea, cu disciplina și evident că toate lucrurile se lucrează. Nu este o scuză, este pur și simplu un adevăr și sper să-l înțelegeți. Bun. Aceasta este harta ridicată la 1 ianuarie 2024 la ora 00:00. Deci, practic, noi cu aceste energie am intrat în sfera anului curent. Energii pe care este important să le înțelegeți, să le aplicați și implicit să puteți așa, să deschideți ochii către ele, tocmai pentru a reuși să înțelegeți cam ce dorește anul acesta de la voi și mai mult decât atât ce dorește implicit și a doua jumătate a anului 2024. Bun. Și pentru București și pentru România se poate observa cum acest an a început pentru voi cu un ascendent în balanță. Bine, a început pentru toată lumea, doar că pentru voi balanța reprezintă casa a 10-a. Iar gradul în care ascendentul se regăsea la momentul acela este gradul 4, care este un grad cu energie de rac, deci pentru voi casa 7. Deci, în primul rând, avem focus major pe case angulare, pe casa 10 și pe casa 7, adică pe casele stâlpilor realității structurii noastre. Întotdeauna, ascendentul, casa 4, casa 7 și casa 10 sunt casele stâlp, casele care cumva vin să structureze și să creeze dinamism pentru dezvoltarea propriei baze. Și voi, pentru că sunteți niște saturnieni convinși, aveți nevoie constantă de bază. Și implicit, pentru că aveți atât de mult focus pe sfera asta de case angulare, este vital pentru voi să înțelegeți că virgulă lenea anul acesta nu prea are ce să caute. Dar, în același timp, este necesară alchimia între lene și pauză. Pentru că una este lenea, adică să avem un constant drive de a sta în pat și de a nu face nimic, și de a lăsa zilele să curgă, fapt care lui Saturn nu-i place deloc pentru că este necesar să fie valorizat timpul și da, reușitele voastre, structurile voastre, proiectele și toate aceste lucruri care vin în dezvoltarea voastră vin în timp și este vital să înțelegeți acest aspect pe parcursul acestui an și în general în viața voastră, dar ce este și mai important este să vă dați seama că și dacă sunteți în extrema opusă și munciți foarte, foarte, foarte mult, fără pauză, 15 ore pe zi, ajungeți acasă, vă culcați, iar vă treziți, iar munciți sau așa, aveți nevoie să integrați pauze și să vă asumați poate responsabilitatea pentru aceste pauze. De ce? Pentru că casa a 10-a vine din nou cu un aspect saturnian, dar este un aspect saturnian de responsabilitate. Și pentru simplul fapt că este într-un semn de aer, pentru voi este foarte importantă alocarea unor momente de pauză pentru regenerare mentală, pentru regenerarea neuronală a tuturor gândurilor și direcțiilor voastre la nivel mental, fapte pe care odată ce le aplicați vă vor ajuta cumva să reușiți și implicit să vă structurați foarte, foarte bine anul acesta. Și mai sunt foarte importante relațiile și colaborările și parteneriatele și încrederea pe care o aveți în oamenii care cu adevărat vin să reprezinte ceva pentru voi și care vin să vă ofere acea stabilitate, ca să spun așa. Deci, în primul rând, este importantă asumarea responsabilității în relații, asumarea anumitor momente de impediment traumatic care poate au existat de când erați mai mici, de când erați la vârsta mijlocie, la 20, la 30, la 40, nu contează, pentru că, în general, în viață este un constant lucru cu sinele, evident, sinele are nevoie și de pauză, de să înțelegeți chestia asta, dar practic îmbinarea responsabilității relaționale cu responsabilitatea carieristică și cu responsabilitatea pentru propria viață, propria dezvoltare și propriile direcții pe care voi vă bazați și vă fixați la nivel mental, pentru că
Bine, și cei dacă sunt persoane în afară, în primul rând vă mulțumesc că vă uitați și puteți să aplicați și voi aceste lucruri, pentru că până la urmă aveți rădăcini în România, deci puteți să vă aplicați și voi acest ascendent în balanță. Și practic este foarte importantă responsabilitatea asta la nivel mental, adică nu doar drive-ul acesta de a alerga după toate lucrurile, să le face, să le îmbina, să le închega, să le nu știu ce, pentru că s-ar putea să vă iasă de sub control și implicit atunci să vină acei stimul nervos și poate în cealaltă latură ușor melancolică a lui Saturn, acei stimul care să vă fixeze într-o lene bazată pe tipare subconștiente raportate la faptul că nu sunteți suficient de bun, că nu puteți, că vă e teamă de responsabilitate, că v-ați asumat odată responsabilitatea și ați clacat și așa mai departe. Adică în direcțiile astea pot să fie anumite lacune și deficite pentru voi anul acesta, însă pot să fie foarte frumos alchimizate și implicit pentru voi se poate vedea și o reconstrucție la nivel emoțional-relațional, atât pentru cei singuri, cât și pentru cei care aveți deja o relație, această reconstrucție fiind perfect valabilă pentru ambele cazuri. De ce? În sensul în care, dacă sunteți singuri, cumva să faceți așa o introspecție în trecut, da? Pentru că avem ascendentul în casa 10, este o casă a axei 4-10, care în opoziție are partea de trecut, da? Adică are casa a 4-a. Și partea aceasta de structură, de rădăcină. Și cumva trebuie să vă gândiți la toate pattern-urile pe care voi le-ați asimilat pe parcursul evoluției voastre relaționale și implicit dacă atrageți tipare asemănătoare de parteneri, să detectați mult mai rapid pattern-urile, să vă întrebați cam de ce atrageți tipare de genul acesta și implicit cu întrebări de tip pâlnie care să vă ducă în de ce, să ajungeți să în punctul în care să nu mai aveți ce să vă răspundeți și s-ar putea ca pe acolo să fie de fapt răspunsul pe care voi îl căutați. Însă, pe lângă această parte relațională și partea carieristică, v-am spus, este vitală, mai ales că pentru voi, pe întregul parcurs al anului, nodurile lunare tranzitează casele 4-10, adică tranzitează fix case bazate pe propria voastră structură și bazate pe energia cu care voi veniți în această lume. Deci, practic, acel nord sud în casa 10-a poate să vă schimbe locul de muncă, poate să vă ajute să vă dați seama prin tot felul de tensiuni, într-adevăr, sau direcții conflictuale care ar putea să survină cu cineva care vă este superior sau cu cineva care își dă aere de superioritate sau poate voi chiar să intrați în aere de superioritate totale raportate la faptul că poate prin trecut nu ați reușit să vă impuneți autoritatea și acum faceți doar asta tocmai pentru a evita să intrați în mecanisme de pierdere de control precum ați intrat poate când erați mai tineri, mai mici, mai nu contează. Și toate aceste lucruri să fie necesar de echilibrat tocmai pentru a putea să vi se arate sau să vi se afișeze exact direcțiile carieristice și bazate pe bună funcționalitate de care aveți foarte, foarte multă nevoie. Deci dacă nu vă mai place la job, schimbați-l, mai ales că din a doua jumătate a anului, adică deja de când filmez acest videoclip, Jupiter pentru voi a intrat în casa a 6-a, adică voi faceți un aspect de inconjuncție cu acel Jupiter și asta reprezintă fix faptul că în sfera muncii veți avea destul de multe revelații care să vină cumva să vă arate sau să vă asigure drumul de care voi aveți cumva nevoie pentru a evolua și pentru a vă direcționa pe cele mai bune planuri. Și mai ales pentru că pentru voi Jupiter guvernează casa 12-a și casa 3-a, se văd clar niște renunțări anul acesta, niște asumări de responsabilitate care ar putea să vină prin renunțare, pur și simplu. Să vă asumați în sfârșit responsabilitatea față de voi și față de propria persoană, să renunțați, nu știu, la o relație care vă face rău, la un job care la fel vă toacă de energie, la niște prietenii poate, pentru că și casa a treia, a cărei guvernator este Jupiter pentru voi, pentru că voi aveți pești în casa a treia, practic reprezintă și casa oamenilor apropiați. De pe lângă, da, ce auziți, frați, surori, vecini, reprezintă oamenii ăia cei mai buni prieteni, best friends, ca să zic așa. Și implicit, mai ales dacă ați mers în viață cu prieteni din generală sau așa, vedeți că se vor afișa foarte multe adevăruri în direcțiile acestea, adevăruri care ar putea cumva să nu vă convină neapărat, dar care vor stimula acea parte de corectitudine a planetei Jupiter și vă va împinge spre curățenie, fie că vreți, fie că nu. Mai ales că în momentul în care aveți ca guvernator de casa 12-a pe Jupiter, voi ca să evoluați aveți nevoie de corectitudine, de curățenie, de integritate și mai ales pentru că avem un ascendent în balanță cu nodul sud acolo de asumare de responsabilitate totală.
atât în plan relațional, pentru că balanța este în cuadratură cu racul și racul este în opoziție cu voi, da? Și nodul nord este în opoziție cu nodul sud, logic, deci este cumva toată această cruce cardinală activată și voi faceți parte directă din această cruce cardinală activată anul acesta, care vine cumva să distrugă și să zdrobească toate direcțiile pe care noi acționam și pe care le consideram ca fiind benefice, cumva printr-o alchimizare cu frustrare, cu nervi, cu scandaluri sau așa, printr-o alchimizare înspre cea mai bună variantă noastră, care cumva după să acționeze în cele mai bune direcții. Deci voi așa trebuie să gândiți anul acesta, trebuie să gândiți că anul acesta responsabilitatea este cheia și implicit, fiind într-o relație de direct proporționalitate, sfera relațională și de colaborare cu sfera carieristică și de schimbarea anumitor statuturi sociale sunt în congruență totală și depinde doar de voi să reușiți să echilibrați un aspect dintre acestea, urmând ca după, prin curajul pe care îl prindeți prin acea asumare de responsabilitate, să vină și alchimizarea celuilalt aspect. Mai mult decât atât, chiar și pentru relațiile longevive, poate pentru persoanele mai în vârstă sau așa mai departe, este foarte important să înțelegeți că, indiferent de longevitatea relației curente, există șanse ca acea relație cumva să schimbe statutul. Poate nu v-ați căsătorit până acum și vă căsătoriți, sau poate sunteți căsătoriți și, Doamne ferește, intervine vreun divorț sau tot felul de lucruri care pot cumva să vă împingă fix înspre acest test de asumare de responsabilitate. Și implicit să vă asumați și responsabilitatea bazată pe faptul că, indiferent de vârsta pe care o aveți, timpul nu este pierdut și mai ales dacă sunteți singuri, singure sau așa mai departe, este super, super, super important să înțelegeți faptul că pe parcursul acestui an, printr-o deschidere a voastră emoțională și prin eliminarea acelor tipare care vin să vă bată în partea creierului că nu mai ai timp, că ești prea bătrân, prea bătrână sau așa, astea să dispară. Și implicit, mai ales pentru că în prima jumătate a anului Jupiter a fost în casa a cincea, era important, nu știu fiecare cum a practicat sau așa, să faceți tot felul de lucruri care să vină să vă trezească acea tinerețe interioară. Mers la teatru, la film, la dans, la merge cu copiii pe undeva, a da în mintea copiilor, prin dacă ați cunoscut pe cineva să faceți tot felul de lucruri diferite și în opoziție cu lucrurile pe care le făceați poate în relațiile anterioare care nu au funcționat o bună perioadă de timp. Deci era importantă și vitală chestia asta de bucurie de viață. Pentru că, na, și Saturnul în casa a treia, adică Saturn fiind în pești până în 2026, cumva vine să arunce bețe în roate bazate pe fluctuațiile acestea de mood, adică să nu fiți constant happy și dintr-o chestie după aia, pam, apare ceva, iar vă supărați după aia, iar e bine, iar vă supărați, iar e bine, iar vă supărați, să fie toată chestia asta așa în mod constant. Și mai ales că în casa bucuriei de sine este și Uranus și implicit există posibilitatea ca anumite momente de bucurie prin alianța pe care Uranus o face cu Saturn, da, să existe acest joc de putere între cele două planete care cumva pe voi să vină să vă influențeze fix în direcția asta. Bun, ai muncit? Ok. Ai realizat? Ok. Dar știi să te bucuri de moment? Dar știi să ții o pauză să, nu știu, ciocnești ceva sau pur și simplu să ieși un pic pe undeva, să ții o vacanță, să faci ceva pentru rezultatele pe care le-ai avut? Chiar și dacă au fost rezultate, nu știu, ai promovat și după aia stai acasă și aștepți următoarea zi ca după aia să începi munca din nou. Adică bucurați-vă de momente. Este foarte important și este foarte importantă și recalibrarea aceasta a rutinei în direcții care să vină cumva cu mult mai puțin consum energetic. Pentru că Jupiter în casa a șasea, dacă nu-l alchimizați și nu-l temperați, poate să vă facă să considerați că voi puteți să luați 150.000 de proiecte, mamă, le fac pe toate, sunt super, pentru partea financiară de care voi într-adevăr sunteți stimulați și pentru siguranța aceea materială, însă Jupiter după să vă arate că ați luat mai mult decât ați putut să duceți poate și implicit să survină tot felul de probleme de sănătate, pentru că această casa a șasea și implicit întregimea axei 6-12 are și conotații bazate pe sănătate, de la sănătate fizică până la sănătate mentală și emoțională. Dar în primul rând, cu Jupiter în casa a 6-a, aveți șanse foarte puternice, pentru că este guvernator de casa a 12-a, v-am spus. Aveți șanse foarte mari să înțelegeți anumite deficiențe la nivelul fizic prin
introspecții și prin conducerea aceasta a voastră în tot felul de terapii care cumva să vă pună cu emoțiile față în față și implicit acele eliberări energetice din cadrul corpului să aibă capacitatea de a elibera energetic și contracturi, dureri, rupturi sau tot felul de chestii care sunt blocate în sfera fizică a corpului vostru și practic, pentru că Jupiter intră în casa a șasea și casa a șasea la voi este o casă a comunicării și nu este întâmplător, cereți ajutorul. Nu le mai faceți pe toate singuri. Este perfect ok să cereți ajutorul, nu sunteți cu nimic mai inferior dacă cereți ajutorul. Poate puteți să vă fructificați și alte planuri de care nu aveți timp prin prisma programului haotic pe care îl aveți. Și în zona aceasta, dacă cereți ajutorul, s-ar putea cumva ca poate acele persoane chiar să vă ajute într-un sens foarte ok, chiar dacă evident că criticul din voi o să vină că poate nu au ieșit cum vreți voi sau așa. Și cumva prin acest cerut de ajutor să vă dați seama că ați fost responsabil și pentru chestia asta și că nu trebuie să le duceți pe toate pe cârcă, pentru că voi de aceea sunteți guvernați de Saturn și Saturn vine cu structura osoasă și cu scheletul și cu tot ceea ce ține de măduvă și de spate și de partea voastră de structură scheletică și a tuturor în general. Pentru că voi duceți foarte multe pe cârcă și implicit chiar vă recomand cu Jupiter în casa a șasea să vă stimulați partea aceasta de masaje, de wellness terapeutic îndeosebi cu elemente de aer, adică, nu știu, saune prin care după aia să ieșiți efectiv dezbrăcați afară sau tot felul de băi din acestea termale, hidroterapeutice și așa mai departe, pentru că avem guvernator de casa 12-a. Deci voi aveți nevoie de integrarea multor direcții de wellness astfel încât pe lângă, da, alimentație, chestii, că o casă a șasea care are cumva o energie și de fecioară, așa, poate să introducă și această necesitate de recalibrare a alimentației. Însă până acolo, faceți mult mai multe lucruri pentru corpul vostru și pentru interiorul vostru, să fiți în pace cu corpul și cu emoțiile, că după pacea vine de la sine. Noi suntem cumva un cablu energetic care atârnă din cer și care își dorește să își fructifice lecțiile, dar care dacă nu este încărcat 100%, se descarcă mai repede. Dacă suntem încărcat 100%, mergem prin lume și fără încărcător. Ați înțeles metafora, sper. Dar este vorba despre această idee de corectitudine față de voi, în primul rând, și de a vă corecta toate aceste tipare pe baza cărora voi v-ați condus până acum, în sensul în care poate v-ați maturizat de mici, poate ați atras mereu persoane mai în vârstă, poate ați fost restricționați prin control părintesc pe anumite aspecte și acum poate voi impuneți controlul, v-am spus, și este super important să detectați aceste pattern-uri pentru că sunt vitale bunei voastre funcționări și evoluții. Și mai ales pentru că este foarte important să vă gândiți cum s-a transformat viața voastră atât la nivel de personal, corporal, emoțional, cât și la nivel relațional și implicit să înțelegeți cam lucrurile, să faceți așa o primă temă pentru acasă, 2008-2024. Vedeți ce a fost pe acolo. Adică au fost multe, clar, pentru că în viața fiecăruia în decurs de cât 10, 12, 14 ani se întâmplă multe lucruri, clar, însă Pluto va intra în toamnă pentru ultima oară în semnul vostru și implicit vă va da un reality check bazat pe progresul vostru și bazat pe a vă întreba, bun, ok, te-am dat de pământ, ai plâns, ai pierdut aia, dar ai și câștigat X, Y, Z. Ești îndeajuns de capabil încât să te bucuri de faptul că te-am evoluat și că în același timp sunteți protejați și să mergem la nivelul următor, pentru că voi sunteți fiul Saturn și implicit voi l-ați avut și pe Pluto. Oricât, și asta să știți ca un tips astrologic, oricât de mult vă dărâm aceste planete și ne dărâmă, e o protecție acolo. Și este o protecție mai ales când se vede anduranță și când se vede dorință de evoluție. Dacă ne lăsăm împinși de râu și efectiv ne lovim de toate pietrele pe drumul acelui râu și implicit până la izvor să ajungem până la vărsare, evident că protecție nu este. Dar dacă noi ne agățăm de o piatră pe râu, vedem că există șansa să cădem prin acea cascadă, dar noi facem cumva posibilă ridicarea aceasta în genunchi și după aia în picioare și să încercăm să ieșim din acel flux al râului,
Păi vedeți că după aia o să vă apară un pod sau o să vă apară ceva sau pur și simplu o să vină o anume binecuvântare pe care poate logic prin raționalul ușor melancolic nu o percepeți ca o abundență sau ca o salvare sau ca un pod și implicit la fel nu reușiți să vă bucurați de ajuns de mult de faptul că Universul v-a aruncat un pod prin care să ieșiți de acolo chiar dacă a fost greu. Adică este foarte importantă chestia asta de mental, dar de mental care cumva să vă fixeze mai mult pe voi și nu pe planurile voastre și structurile voastre. Pentru că există foarte multe personalități capricorn care au trecut prin tot felul de episoade melancolice, dar care după o dată integrate au reușit să fie cufundate în izvoare de proiecte și de oportunități benefice și necesare evoluției proprii. Dar până nu au fost rănite acele persoane, nu au avut ce să caute în lume. Punct. Adică este important să vă acceptați structura, este important să vă acceptați misiunea, este important să vă dați seama că aveți timp destul pentru toate, pentru că această axă rac capricorn este o axă destul de longevivă. Asta ca un alt secret astrologic. Deci dacă există frică de moarte, că n-am timp, aoleo, că a trecut timpul sau așa, vă rog să dispară aceste pattern-uri, da? Pentru că nu vă ajută cu absolut nimic. Și sunteți foarte stimulați anul acesta să luați taurul de coarne în sensul în care să introduceți anumite aspecte sau laturi creative sau anumite idei pe care le-ați avut în trecut, poate din copilărie până acum, și pe care nu le-ați făcut. Sau poate chiar dacă poate aveți talent la ceva care să vă iasă din propria mână. Și implicit acel ceva să fie după aia împins și stimulat la nivel de proiect care să capete ușor-ușor o anume avergură. Este nevoie de curaj. Este nevoie de acel curaj de a vă asuma responsabilitatea, de acel curaj de a schimba, de a lăsa un anume job în urmă, de a lăsa o relație în urmă sau implicit de a nu vă mai lăsa pe voi în urmă. Să vă puneți, frate, chestia asta în cap că bun, acum îmi iau pauză. Și implicită în pauze, pentru că și eu am luat în Capricorn și știu cum se simte, poate nu este la toată lumea, dar evident după aspecte și chestii, dar e o chestie destul de generală. Dacă vă puneți în pat 5 minute, să nu vă ia că, aolo, ce fac acum? Hai să mă ridic iarăși, mut apa, mă pun iar în pat, asta e că n-am udat floarea, dar n-ați mai udat-o de 5 ani, dar v-ați amintit fix când v-ați luat pauză. Așa. Și să fie toate lucrurile astea care cumva să vă scoată din acele momente de wellness cu propriul suflet. Și sufletul să-și tragă și el puțin răsuflarea și să fie, aolo, în sfârșit asta și asta că nu mai pot. Și după aia stai că ăsta se ridică acum după floare, stai că a văzut un tricou care atârnă pe marginea scaunului, stai că nu știu ce. Deci, integrați pauzele și vă vor fi total vitale. Mai mult decât atât, vedeți că dacă aveți examene anul acesta, îi pot exista anumite încurcături, așa, sau chiar și în sfera actelor birocratice, sau chiar și în sfera contractelor. Vedeți ce semnați, vedeți cu cine vă luați la harță și implicit vedeți cu aspectele legii, respectați legea cât se poate de mult, pentru că pe 29 iunie intră Lilith în balanță, însă până atunci, de la începutul anului, Lilith a fost în casa noua. Și casa noua, pe lângă faptul că poate să vă aducă anumite obstacole în sfera călătoriilor, sau nu știu, poate amânări, tot felul de delay-uri, întârzieri, sau tot felul de provocări din acestea care să vină bazate pe mentalul vostru în primul rând și pe partea asta de lărgire de orizonturi și implicit pe partea aceasta de plecări pe undeva, Lilith în casa noua poate să vă aducă și anumite tentații de a pune botul instantaneu la anumite lucruri pe care alții vi le promit și după aceea vă dați seama că, ups, nu era chiar așa. Și mai ales că sunt foarte importante vorbele, este foarte important ce transmite și este foarte, foarte, foarte important ce vă lăsați să credeți. Saturn este în casa a treia, pentru voi casa a treia este un semn de apă, mutabil. Deci Saturn acolo vine cumva să vă scoată din foarte multe minciuni de sine și implicit să vă arate că poate pe alocuri ceea ce voi credeați că este bine și a fost moștenit transgenerațional la nivel de tipare sociale, de conduită personală sau așa mai departe, să vi se arate că nu este chiar așa și să vă facă să vă dați seama că voi aveți nevoie de o nouă stabilitate sau de un nou fel de a vedea stabilitatea. De ce? Pentru că foarte multe mecanisme subconștiente pot să iasă la suprafață pentru voi anul acesta și implicit să vă conducă pe direcții poate ușor eronate. Mai ales că punctul norocului în cadrul acestei hărți se află în Vărsător, care pentru voi reprezintă casa a doua, o casă guvernată tot de Saturn, dar și de Uranus.
Și clar ne uităm la partea uraniană a anului acestuia, care este în Taur pentru voi casa a cincea, deci casa bucuriei de sine și a bucuriei pentru viață, da? Și implicit într-un grad nou care este un grad de săgetător, deci implicit casa voastră a 12-a, care cumva vă arată faptul că există șansa ca dacă renunțați la ceva ce vă face rău, o să vă faceți foarte bine și dă norocul peste voi. Adică este fix acea titulatură de norocul ți-l faci cu mâna ta, dar uite-te unde e norocul ca să știi cu ce mână l-apuci. Deci să înțelegeți cumva chestia asta, pentru că vă poate veni foarte, foarte, foarte benefică. Și implicit există posibilitatea ca anumite discuții bazate pe niște proiecte să ia mult mai multă amploare acum din iunie încolo. Însă vedeți cu mânuielile și cu chestiile astea, mai ales din toamnă când până la începutul anului 2025. Până în momentul în care Jupiter va fi retrograd și acolo vedeți că, na, aceste incorectitudini față de sine pot cumva să vă conducă la niște damage-uri destul de puternice pe sfera sănătății și pe sfera muncii și așa mai departe. Deci cumva este importantă partea aceasta de corectitudine, mai ales că l-aveți pe Saturn în casa a treia, care este o casă a comunicării, a stimulării cognitive, a oamenilor apropiați care implicit s-ar putea să vină cu anumite lecții pentru voi anul acesta. Și ce mai este important, să vă dați seama că dacă aveți, nu știu, frați, surori, chestii, certuri cu ei sau așa mai departe, împingeți împăcarea. Sau dacă nu puteți să treceți peste mamă ce mi-a făcut nu știu cine, ok, voi măcar faceți un aliniament cu voi astfel încât să vă depietrificați emoțiile care sunt foarte ușor de blocat la voi și care implicit vă arată că este nevoie să intrați în ele. De ce? Pentru că o îmbinare totală a existenței voastre vine cu aprofundarea semnului rac de vis-a-vis, că de aceea trăim într-o lume cumva duală la nivel de generalitate teoretică, pentru că după practic noi putem să ascensionăm ușor-ușor prin 3D, 4D, 5D sau așa mai departe. Bine, în 3D suntem deja, dar ați înțeles. Adică 4D și 5D deja vizează alte tipuri de perspective raportate la faptul că, bun, ok, dar de ce am făcut alegerea asta? Dar de ce s-a luat ăla de mine? Dar de ce m-a făcut aia nu știu cum? Dar adică, și să nu mai sărim la harță și în manieră egotică și să ne ducem înspre însemnătate. Bun, de ce mi s-a arătat asta? Tocmai pentru că e clar că iarăși trebuie m-a trigăruit ceva. Hai să văd ce dracu m-a trigăruit, adică, da, scuzați-mi expresia. Dar este foarte important să înțelegeți că sunteți propriul responsabil pentru a apuca taurul de coarne anul acesta. Chiar dacă e multă muncă, poate să vă vină de bun augur, mai ales că după, într-adevăr, Lilith va intra în balanță în casa 10, va intra peste ascendentul anual al anului 2024 și implicit acest lucru poate cumva să aducă niște dezechilibre în sfera familiei și niște obligativități în zona asumării de responsabilitate, mai ales că Lilith este apogeul lunii și perigeul este în opoziție cu Lilith, adică Priapul. Și Priapul pentru voi va fi în casa a patra. Deci, practic, unde este Priapul, de fapt, reprezintă frica inițială de care noi fugem prin Lilith. De care noi fugim. Și Lilith poate să vă aducă foarte multe rezultate în zona muncii. Într-adevăr, poate să vă aducă niște certuri cu superiorii, cu colegii. Vedeți să nu vă amestecați prin tot felul de cercuri din acestea dubioase sau prin energii care cumva să vă provoace la greșeală. Și este foarte, foarte important să asigurați un punct de echilibru și în tot ce ține de casă. Aveți șanse mari cumva anul acesta, dacă vă doriți sau așa, să faceți tot felul de ajustări prin casă, să vă mutați, să vă împăcați cu anumite persoane din case prin care ați stat sau din rădăcini familiale care n-ați mai vorbit de mult, nu știu, să le faceți o vizită. Chiar vă recomand anul acesta să vă conectați foarte mult cu rădăcinile prin casa de la țară, zvoce să vă întindeți pe acolo, pe meleaguri, să vă plimbați puțin în zona aia de copil, să fiți ca niște copii și implicit să vă activați practic acea chestie de băi, uite, eu de aici m-am născut, frate. Și uite ce frumos e acum. Sau poate chiar dacă e urât, voi să construiți frumos din urât, de fapt. Despre asta este vorba. Și să vă dați mai multă șansă, chiar și dacă vă luați o pauză, și să vă dați mai multe șanse în general, pentru că anul acesta chiar poate să vină foarte, foarte frumos pentru voi în sfera asta de dezvoltare a unor structuri noi care poate au fost ofilite de tot felul de șef superior, colegi, principii familiste și așa mai departe și să le alchimizați într-o direcție care să vă vină ultra, mega benefică.
Însă anul acesta, pentru simplul fapt că avem și Neptun în casa a treia, v-am spus, vedeți cu promisiunile de șarte, cu promisiunile false, dacă aveți contracte de semnat, citiți-le de 2-3 ori. Dar, în același timp, dacă aveți drive-uri de-astea, nu știu, să scrieți, să faceți tot felul de direcții din acestea de dezvoltare personală bazate pe publicitate, pe scris, marketing sau și mai departe, sunt foarte bune pentru voi, însă aveți grijă cu imaginea publică și implicit fiți cât mai autentici, că de fapt Neptun lângă Saturn în Pești, mă rog, lângă, e destul de departe, doar că sunt în același semn, cumva este bătălia dintre minciună de sine și adevăr de sine, care conduc spre autenticitate, adică spre Uranusul din casa a cincea, care este guvernatorul punctului norocului de anul acesta. Deci mi se pare o aliniere foarte tare și este foarte important doar să țineți cont de ea și implicit mai ales la mecanisme subconștiente sau secrete, vitale, secretele pe care voi, cu care voi ați intrat în anul acesta și lucruri nerezolvate bazate pe discuții sau pe lipsa aceasta de, nu știu, închideri, de cicluri, care poate au survenit din 2023, dar ați intrat cu ele în 2024, rezolvați-le anul acesta pentru că s-ar putea prin acea existență a lui Mercur în săgetător, în casa voastră a 12-a și Mercur guvernându-vă casa a 9-a, care este o casă a adevărului și a expansiunii și a libertății și implicit vă guvernează și casa a 6-a, care este o casă a muncii, cumva să vă blocheze din oportunități doar pentru simplul fapt că ați ignorat anumite lucruri în 2023 și nu le-ați rezolvat. Deci întorceți-vă puțin prin 2023, închideți ce aveți de închis, cicluri, poate chiar și o discuție mai tâmpit așa cu cineva, închideți lucrurile alea ca după să puteți să deschideți noi lucruri în 2024. Chiar și din a doua jumătate a anului, indiferent când ne referim acum. În 2024 am intrat și cu luna în casa a cincea. Casa a cincea este o casă de leu. Este o reprezentantă financiară la voi în hartă pentru că este guvernator de... Leul reprezintă casa a opta. Și practic aveți șanse puternice ca prin adevăr și prin curajul acesta de a acționa în felurite feluri, să generați noi surse de venit, să rezolvați anumite moșteniri sau anumite situații care veneau să vă pună bețe în roate și care credeați că nu se mai termină, însă fiind o lună în casa nouă, cere să rămâneți în adevăr, vorbiți cu universul, conectați-vă mai mult, mergeți pe la tot felul de lăcașe de-astea de cult, dacă nu sunteți neapărat cu biserica sau cu părțile acestea dogmatice, nu știu, faceți-vă voi o rutină care să ajungă să fie propria biserică, propriul lăcaș de cult și implicit să vă vedeți și corpul mai mult ca un lăcaș de cult. Și vă recomand din tot sufletul să călătoriți, mai ales acum din a doua jumătate a anului, Lilith vă lasă în pace căsătoriile, doamne, călătoriile. E perfect ok și implicit, na, prin august așa o să fie un Mercur retrograd în Fecioară care va intra în leu. Și acolo, să știți că e safe să călătoriți pe Mercur retrograd, doar că s-ar putea să fie niște impedimente sau niște lucruri în acestea care să scape de sub control și implicit voi să fiți stimulați să le îndreptați. Adică vă zic din proprie experiență. Dar nu este nimic rău. Adică este perfect ok și cumva călătorile pe Mercur retrograd aduc amintiri din acelea long term care să rămână forever. Și voi aveți nevoie de amintiri, aveți nevoie să vă notați toate chestiile pentru că emoționalul vostru poate să dea foarte ușor în interior niște lucruri de care să nu vă mai amintiți și implicit toate aceste lucruri ar fi și mai bine stimulate dacă v-ați fixa pe acea bucurie pentru un moment de repaus, pentru un moment de liniște. Băi, gata, am muncit o groază, hai să mai stau naiba puțin, hai să mă bucur și eu de roadele muncii mele. Și în direcțiile acestea va fi foarte, foarte ok. Însă, dacă sunteți căsătoriți, vedeți cu banii la comun, vedeți cu anumite impedimente sau certuri care ar putea să survină în sfera aceasta financiară și implicit, dacă vor surveni anumite dislocări relaționale, vedeți cu sfera aceasta de legislativ, cu partaje, cu tot felul de lucruri din acestea, pentru că pot pe acolo să intervină pe parcursul acestui an niște blocaje. Dar în rest sunteți, v-am spus, foarte susținuți pe proiecte, pe o resetare a rutinei, pe o detectare a tuturor laturilor toxice care pot exista în interiorul vostru. Poate unii dintre voi consumați chestii, poate unii dintre voi aveți tendințe ultra acute de izolare, poate unii dintre voi exagerați foarte mult pe niște chestii. E perfect normal, cu toții facem. Asta este important doar să conștientizăm și este important să înțelegem că virgulă, cu planetele ne jucăm și dacă ne opunem trendului evolutiv energetic al unor planete în momentul în care ele se învârt pe bolta cerească pe parcursul unui an, ne opunem practic evoluției pe care noi la nivel de suflet ne-am ales-o tocmai pentru a putea să integrăm acea unitate sufletească pentru care noi luptăm. Adică practic partea noastră de suflet să vină să completeze întregul prin
efectuarea lecțiilor pe care noi ni le-am ales în acest pământ. Implicit, prin toamnă, și nu știu, să vă analizați foarte mult luna aprilie, pentru că luna aprilie a venit cu foarte multe răspunsuri și chiar dacă au fost mai greoaie, să vă gândiți puțin la ele, să vă gândiți de ce au venit cu răspunsurile alea și ce vrea să vi se transmită, să nu ignorați acele răspunsuri. Și mai mult decât atât, v-am spus, prin august pot exista anumite situații din acestea care să pună niște impedimente financiare, dar totuși vă recomand să mergeți printr-o vacanță sau să vă conectați puțin, pentru că voi fiind guvernați și de Saturn, absorpția voastră de vitamina D este ușor redusă și sezonul leului, mai ales că pentru voi vine la fel, în inconjuncție pentru semnul vostru, este vital pentru a asimila, fără să știți, anumite surplusuri de energie de vitamina D, care cumva să vă stimuleze acea parte a voastră mai întunecat, așa, adică metaforic vorbind, da. Și implicit prin toamnă, septembrie-octombrie, vor mai fi niște eclipse foarte importante, vor fi niște decizii importante de luat. Asta vă zic de pe acum, o să vă asumați din nou responsabilitatea și mai ales că pe atunci Pluto se întoarce din nou în semnul vostru, e vital. Să fiți atenți la fel foarte, bine, multe luni importante pentru voi, dar mai ales finalurile de luni, iunie-iulie. Avem două luni pline în Capricorn, deci veți fi împinși de două ori să deschideți ochii asupra unor fapte care cumva poate au fost ținute ascunse ori voi cu voi, ori dinspre alții față de voi și pur și simplu să fiți împinși să luați decizia care să vă asigure mai multă bază structurală pentru viitorul vostru. Și în rest o să mai avem un Mercur retrograd prin noiembrie, până pe 15 decembrie aproximativ, ceva de genul acesta, în Săgetător, și s-ar putea să se repete anumite aspecte care au avut loc în zona lunii decembrie 2023, ianuarie 2024. Dacă au fost pe atunci situații tensionate sau lucruri ieșite la suprafață sau tot felul de probleme de sănătate sau confuzie sau așa mai departe, întrebați-vă de ce și să vă așteptați la anumite repetitivități de pattern-uri întâmplate la finalul anului 2023, începutul anului 2024. Și în rest vom mai avea un Marte retrograd în Leu pe finalul acestui an. El se va întoarce în Rac, doar că în Rac se întoarce în 2025 și Leul pentru voi este casa 8. Deci pe final de an lăsați-o moale cu cheltuielile, vedeți în decembrie interzis chestii cu bănci, să vă faceți credite, să nu exclus așa ceva. Și mai mult decât atât, vedeți cu situații tensionate care pot surveni în planul familiei sau tot felul de dezechilibre, poate unele un pic mai accentuate. Astfel că pentru a alchimiza aceste lucruri, conectați-vă mai mult cu familia, cu liniștea voastră, cu locurile natale și implicit să împingeți acest Marte retrograd în Leu care guvernează casa voastră a 4-a și implicit casa 11-a, mai mult să facă restructurări în sfera aceasta de prieteni și ok, s-ar putea ca niște prietenii să se închidă pe atunci, vă zic de pe acum, dar implicit s-ar putea ca și anumite probleme ale casei să se închidă, dar îmi fac datoria să vă spun că există și șanse că să existe anumite perturbări în sfera familiei, sfera casei, accidente domestice și implicit tot felul de lucruri nerezolvate la nivel financiar care ar putea să iasă. Și vedeți și cu banii la comun în cadrul căsătoriilor. Și în cealaltă latură a problemei, vă spun că voi chiar aveți șansa să vă generați un venit pasiv foarte drăguț anul acesta, dar îndeosebi bazat pe calități proprii. Acolo trebuie să vă fixați voi, pe calități proprii, bă, eu la ce sunt bun? Sunt bun doar să mă conformez unor programe pe care alții superiori la nivel ierarhic mi le impun sau sunt bun, frate, să mă detașez puțin de chestia asta și să-mi fac propriile legi? Că voi aveți nevoie de chestia asta, vă place să vă faceți propriile legi și propriile abordări. Tocmai de aceea, boostați un pic procesul, indiferent de vârstă, v-am spus, indiferent de vârstă, nu contează. Și chiar v-am zis că pe finalul anului, pe Mercur retrograd mai facem ajustări în casă, nu știu ce, mai greu cu bormașinile și cu astea, dar pe Marte retrograd, mai ales că e guvernator de casa 4-a și vă retrogradează în casa 8-a și a 7-a, nu faceți damage-uri foarte mari în casă sau implicit dacă e doar, nu știu, realiniați energiile, vizualurile, felul în care se vede ceva, cum e dispus o chestie, adică faceți ajustări în acestea care să vină să vă stimuleze emoțional într-un sens benefic în cadrul casei și nu exagerați prin tot felul de remedieri majore. Doar că vin foarte multe cheltuieli prin decembrie, adică vă zic de pe acum, și implicit anul 2025, pentru că Marte va intra în casa a 7-a, s-ar putea să pună bețe în roate în ceea ce ține de lege, dacă este cazul, și dacă nu este cazul, în sfera
relațională. Și vedeți cu prietenii care cumva să se afișeze, v-am spus, prin a nu mai fi neapărat prieteni și implicit să detectați anumite pattern-uri toxice în jurul cărora voi vă înconjurați și poate nu vă dați seama, dar poate anumite persoane chiar vă trag în jos și să faceți un reset și pe partea aceasta. Dar în rest este potențial foarte mare de recalibrare pe parcursul anului acestuia pentru voi să știți și mai ales că după gândiți-vă că Jupiter intră în rac în casa a 7-a din 2025, deci practic voi vă puteți reseta foarte frumos și să vă aliniați pilonii aceștia de structură dacă munciți cu ei în anul 2024, din nou indiferent de vârstă. Dacă sunteți vârstă mai înaintată, nu știu, la ieșiți la pensie, nu munciți sau așa mai departe sau nu mai munciți de fapt, integrați ceea ce vi se pare mai important din acest videoclip și aplicațiile pentru a vă întineri sufletul, pentru că sufletul vostru oricum este bătrân de când s-a născut, adică voi aveți oricum multe lucruri pe care le duceți în spate, transgenerațional, karmic, cum vreți voi, dar asta nu trebuie să vă oprească din a vă stimula bucuria longevității, că despre asta este vorba, și să aveți grijă de voi și universul vă va recompensa. Eu cam atât am avut să vă spun, sper să vă priască, vă doresc să aveți lumină, din nou scuzele de rigoare pentru faptul că vă postez acest videoclip în iunie 2024, dar din 2025 nu se va mai repeta acest lucru pentru că deja m-am apucat de structurarea tranzitelor pentru 2025 și încă din luna noiembrie mă voi apuca să filmez toate videoclipurile astfel încât să intrați și voi frumos în următorul an cu direcțiile deja fixate. Pace, toate cele bune și aveți grijă de voi!